Junior, bateriile încărcate pentru noul sezon? Da. Începe nou sezon, cred că echipa s-a pregătit foarte bine și sunt convins că mâine vom face un meci foarte bun și cred că să ieșim cu o victorie. Îi cunoști bine pe cei de la Astra, practic au rămas cam aceiași jucători, ultimul meci câștigat acolo 3-0, cum va fi mâine? Au antrenor nou? Da, s-a schimbat mult de când a plecat de acolo, dar a rămas niște jucători, e o echipă bună, sunt jucători nou că vreau să demonstrez și cu siguranță va fi un meci greu, dar cum am spus, merge acolo să jucăm, să arătăm ce a făcut tot la pregătire și să ieșim cu un rezultat pozitiv o viitoare. Ce simți că vă mai lipsește în acest moment? Unde mai trebuie să mai lucrați? S-a schimbat și sistemul? Da, s-a schimbat un sistem, a venit cu un sistem nou, dar jucătorii sunt la fel. Eu așa gândesc că poți să-i schimbi sistemul, dar jucătorii sunt la fel și trebuie să demonstrăm că a demonstrat anul trecut. Acum avem un an deja preună cu jucătorii care a venit anul trecut, a fost mulți jucători nu se cunosc așa foarte bine și eu zic că acum ne cunosc foarte mai bine și eu zic că nu avem nevoie de ceva nou. Eu zic că mâine trebuie să demonstrăm și de acolo ne gândim ce trebuie să mai încadrăm la echipă. Luați titlul anul ăsta? Eu zic că gândul nostru ia să câștigăm un campionat. Mâine încep și trebuie să încep cu un picior drept, încep foarte bine. Trebuie să câștigăm în primul rând și mai încolo vedem ce va fi. N-au trecut cam mulți ani de când n-ați mai câștigat nimic? Nu, în trecut s-a câștigat. În trecut s-a câștigat, echipa a făcut obiectiv, a ajuns la Europa League, a trecut mai departe la primăvara europeană, eu cred că a fost un lucru foarte bun. A terminat campionat pe locul 2, a pierdut în noi campionat, dar eu zic că a fost un lucru foarte bun, dar acum anul ăsta eu cred că va fi mai bine. Cum ți s-au părut transferurile făcute pe piața din România? Ești de câțiva ani aici, ai văzut, ai monitorizat în fiecare an tot ce se întâmplă. Și mă refer și la cupele europene, pentru că avem niște echipe angrenate în aceste competiții. Așa vorbesc și de la Steaua, de altă echipă. Adică că CFR a investit foarte mult, a dus foarte mulți jucători. Da, și noi am trecut și la fel a făcut, Steaua a dus foarte mulți jucători și a ajuns, cred că, prea puțin, unde trebuie să ne ajung la Europa League, trebuie să mai trece o fază, dar de păcate a prins o echipă foarte bună, că a fost pe Lazio și a văzut că a fost greu când ajung la echipa așa la un nivel. Eu cred că echipa de România rămâne așa un pic jos. Dar n-a făcut o figură frumoasă, n-a câștigat acasă, dar de păcate a pierdut un scor prea mare acolo la Italia. Junior, Ioan Nicolae, fost tău patron de la Astra, a făcut niște declarații foarte urâte la adresa ta, gen că ai trântit o finală de cupă. N-a făcut referire. Tu ce-i răspunzi? Ce a făcut? Ioan Nicolae, patronul de la Astra, a dat un interviu recent și a făcut niște declarații foarte urâte la adresa ta, la adresa mai multor jucători de acolo, a lui Șumudică, și despre tine a spus că ai trântit o finală de cupă, fără alte amănunte. Da. Ce-i răspunzi? Nu, eu nici nu mă interesează ce vorbește el. Poate să vorbești orice. Ce n-ai gură, poate să vorbești orice. Tu mai poți să auzi ce nu vrei. Dar, de păcat, nu vrei să vorbești despre lucru. Cam ce puțin 8 ani aici și la România și niciodată a făcut ceva așa. Acolo la Astra mi-a fost o vreme frumoasă, că a câștigat campionatul, că a câștigat o Copa România și două Supercopa. Pentru mine a fost un lucru foarte bun. Ce a spus el, nu mă interesează. Te simți dezamăgit cumva pentru că ai făcut multe lucruri importante pentru acea echipă. Îți lasă un gust amar când auzi astfel de lucruri?
Nu așa Gusuma pentru echipă, nu am mago pentru echipă, dar pentru cine îi conduci, asta e superarea mea. Da, pentru clube, pentru suport, a jucat pentru asta. Junior, e o săptămână foarte încărcată. Astra, meci în deplasare în Slovenia, apoi Dinamo, meci acasă. Ați avut multe probleme în sezonul trecut. Da, așa e și la când își joacă Europa League și nu câștigă în campionatul, termin pe un loc mai sus, trebuie să începe de la Europa League mai de jos, turul 1, turul 2. Dar zic că sunt pregătit să încep și meci de Europa League joi și cu siguranță după meci cu Astra vom ne gândi mai mult la meci de Europa League. Când te-am întrebat despre realizările echipei din sezoanele anterioare, ai amintit de ce ați făcut în Europa. E atât de puternic acest miraj european pentru voi, încât să lăsați deoparte competiția internă pe care pun accent foarte mult suporterii, când ați mai câștigat un titlu de câteva sezoane bune? Da, primul rând avem în gândul, în cap să intrăm la Europa League. Și asta e obiectivul nostru, să ne calificăm în fază de grup. Dar acum, înainte, avem un meci cu Astra și trebuie să ne gândim la meci de campionat. Și după ne gândim la meci de Europa League. Ce dorești mai mult? E cu Astra mâine sau săptămâna viitoare în Europa League? Ambele. Cu plăcere.